Vă mulțumim, aveți un cal frumos, superb. Începem cu o tonă, mai urcăm la tonă jumate, a doua. Deci, în prima fază începem cu greutate de 1000 de kilograme. Deci o tonă. După aia va fi 1500. Dar sunt toți aici. Se pregătește domnul Radu Marian. Ia pe Dora Semigreu. Iar al patrulea, domnul Pop Sorin. Gata, începem concursul. O rup camul. Eu nu o să vină ca aici. Așa greu e ăla. Și din lateral mai bine. Semigreu, negru, frumos. Acum nu știu cât de antrenat. Vă rog să nu loviți calul, da? După cum eu văd sau mă pricep, cred că nu mai are rost să încercăm. Câte minute are? Când o pornit, atunci dau drumul la cronometru. Gata! Și începe progresia domnului Radu și iată Dora. Aici pe iarba asta Este un pic de greutate. că era udată. Poate, dar nu poate, că aici e iarbă mare. Ia și de bala afară! Lasă-o să apară! Dă-i pași! Da, Cristi. Să-i dă pași și-o mai bine. Îmi aduci căștile din geantă să nu-mi bag în urechea. Compra mai Cristi cu Carlie. Bun traseu. Trebuie să fie mai lung, 3 minute, 3 minute, nu? Dacă mor doi cai de un fel, deja nu mai știi care e locul în care locul doi. Nu, mă. Că ăsta mor sună în cap. Nu mai merge, că trebuie să se oprească în câteva secunde.
învăța asta. Nu-i corect. Ăsta mai mere încă mult. Deci se vede din afară un cal muncit, un cal antrenat, deci așa trebuie să se prezinte un cal. Demonstrația Iar intră cu ea în mașină. tot calul Pop Sorin. Nu, e de grasă să Să vedem după ce pune la site cu Cristian, acum e nervos. Dar numai Ce acum. calzi solid, calzi. Dar numai acum. Doar cuvântul. știe când fac. Solid, calzi. La picioare, Solid, solid. nu cred că plânge. Da, La ăștia care sunt așa grei. ăsta Ridu să țeaște să ai înainte. Ha, Cristi. Dacă vrea, dacă nu vrea. Mai vezi câte Eu un... îți mare și tare, dacă vreau, dacă nu vreau, mă pui la umbră zero. Aceea se începe dresajul la cal, nu se pune la muncă. Așa îl puneți voi, probabil sunteți tot negăsiți. Vine cu plecare, mai pățâge. Calul trebuie să înceapă dresajul la 3 ani, 3 ani, până la 5. E perioada ideală. Să nu vadă cuvântul. Dacă agață unul, așa e, mă. Când întoarce țara în hamul jos și gata. Te ajunge la ce Era și tot timpul. E grism. A spus cum nu trage, e. Dar jaba Că pornea și trage. Jaba e mare. Mai net cu ei. Ai grijă, mă! Se pregătește pentru formă de la greu la momentul local. Nei Sanderne! Sanderne! Nei Sanderne! Ce ți-am zis, dar e tare, mă, nu vrea. Ma nu vrea! Asta va fi un caracter de cal bun, dar trebuie Hai, Sander! De tu, mă! se pregătește domnul Bodea Gheorghe. Cu puiul. Doamna, bate-mă bine la eu pe tu filmat. E acasă, pe zi, da, am
Ia s-o spart unul cu rănisipul din el, ne. Cristi, zinează. Uite, Nicu, cu rănisipul din sat. Felicitări! Mai bine ori băga. Ating vârsta maturității la vârsta de 8 ani. Deci ăsta e un copil. Nu ar trebui pus la asemenea greutate. Să bat pula dacă nu ai ce să de straj. 11 secunde. Se pregătește Radu Mariama. Acum trece George. Bună, nu mai. Felicitări. Nu mai, nu poate, mă. O lasă stai. Că oprim. 2 minute, tragi de... Așa, te ridică sus. A, tot. Un cal cu ambiție, un cal care știe ce vrea. Bun, dai de... Oprește cronometru. L-am oprit. Vă sărut tinga. Te duci încolo, Max. Merg mult încolo. Ia, șoibule! Gata. Șoibule! Șoibule! Nu în bord. Nu. Numai înainte. Atât. Dă-l Max în dreapta. Mai mâine. Nu poate veni. Nu bate. Nu vezi, să vrei să te oprești. Ia, Max. Numai drept. Ia! Ia! Dacă poți, merg, dacă nu poți. Nu mai merg. Lasă-l acolo, indică-l. Dai-te treaba! Hai, o scoate, o scoate. Zuric! Top! E piciorul, e piciorul. Hop! Numai un pic dacă merg acolo. Numai că se îmbordă Tania. Zuric! Băi. Dă-te-n acolo, Nu, lasă-le că nu... Legați bine! Zuric-oi bun! Zuric bun la Băi, ridicați-l. Ridicați-l, băi. Părerea mea, 45% sânge de pizza. Băi, ridicați-l. Prinde un pic de viteză. Păi numai să nu prinde prea mare viteză, că după nu mai puteți opri. Arlia, nu mai prinde! Domnul Bob Sorin, cu care calești? Cu Părelu? Deci Bob Sorin cu Radu. Părelu.
turnul ca lui Domnul. Ce s-a zis și meri în stânga? Ce s-a zis și meri în stânga? Urin, am zis și mereți în stânga. Până acolo au venit și eu la. Scapă, dacă... Domnul Adi. Ia de urechi. Asta mă, co! E în dreapta aici calul, mă! Deci îl trage de urechile astea. Întoarce în dreapta! Deci îl trage de urechile astea. 30-42. Felicităm concurentul și pe calul Relu. Tractorul are centralizia pe aia, nu? Radu Marianu renunțat. Nu a renunțat, urmează Radu Marianu. Iapa Dora, un semigreu. Mati. Dorin, trebuie să fii aici încoace, mă! Acolo nu se ridică pe nas. Hei! Ridică un pic de colțul ăla când prinde calul. Nu mai împinge către șoarecul. Așa. Aia. Acolo l-a ajuns pe cal gruzat. Aia. Acum. Am oprit. O duce. Îmi va până duce ăsta. Dă-l mă spate, mă. Dă-l spate calul. Lasă să facă pauză calul. Scoate-l. Dă-i încolo. Dă-l mă spate. Pune sace mai în spate ca să scapi greutatea în față. Încolo! Turgnă! E încolo calul. În poziția Încolo, ia încolo. Bă, ridicați o leacă de sanii când prinde calul. Băi, bagă câteva losorini calul. Copile, bagă câteva losuri calul. Bagă încolo calul. Așa e. Nu lasă rupă mâncaua la virus sanie, să o munce două. Că ridicați mă de mă, oameni. Bă, Chelu, ajută-l mă că te la să ridice. Hai, cu herul pe tot. În stânga, Silviu, în stânga! Ce e greu. După cum văd și Sania acasă că dă boala. Hai că scapă! Dorine, vei primi locul întâi. Mai aveți 30 de secunde. Stop, gata! Gata! Bine, deci vreau să zic că e pe măsură, frații mei.
Salută, mă! Iată cu ambiție, dar tot fără antrenament. Nu știu așa lui. Silviu, îi lași Aricu să comande o bere, că deja curva apa pe mâine. E acum, nu mâine. E tânără. Ha? Cât știu? Să zic că n-are rost să încercați. Hai la anul! Vamos aici! Deci a început progresia. Ăla nu e încălzit. Aducă-i apa când ajungem la oraș. Cam într-o oră ești Voglio un bel meleg. Stai liniștită, că nu vine bine. Care trage târâși de 2 ori greutatea lui, de 3 ori. Nu participă un caz de un tonă cu unul de 400 de kg. Semigrei și mai ușor. Nu se poate compara. Dacă ăsta ar avea un pache de kg, ar duce John Deere. Programe că n-am suferit niciun fel. Încă o dată, mă! Da! Hai, mă! Domnul Gonea Gheorghe, felicitări! Nu are rost să primești calul. Acum ce te rog eu la pas 10-15 minute măcar, dacă nu 20. Să fim la pas. Și? Petre, aici, aici. Vă rog frumos să premiați pe domnul Pop Sorin, Sorina și Pop Corin, băieții lui domnul băiatul și fetița lui domnul Sorin de la Baia Mare, cu locul 3 pentru concursul de tracțiune la greutăți 2017. Domnul Adi. Da. George, locul 2. Felicitări! Cu calul Șoibu. Hai înapoi!
la Paul să vină aici. Leagă-l pe ăla. Paul să vină. Puteți să luați, domnul, să luați și dumneavoastră loc acolo, dacă l-ați premiat, într-o parte, sau cum doriți. Domnul Adi, locul 2. Ce ziceți dumneavoastră? Felicităm pe domnul George pentru locul 2. Mulțumim pentru participare. Cucalu. Relu. Hai, lângă tată tu mergi. Sorina. Vrem să vă facem și dumneavoastră o poză. Vă rugăm frumos. Stai aici acolo să o faci bani. Sorin. Mulțumim pentru participarea lui domnul Sorin, care ne onorează în fiecare an. Și noi mulțumim. Hai. Pentru participare și îl așteptăm și la anul. Și relui de acord cu noi. Me la corto, eu. Mie nu-mi place. Eu nu dau 2 bani pe el, nu te gândesc.
Așa, și cu spatele. Hai să te vadă în după și ăsta. I-ai dat și pe ăla! I-ai dat și pe ăla! Să-l fac bărbat, să le ia susținerista înapoi. Să-l da și pe ăla! Adă-l și pe Bra- Lăsăm dacă... Și clapul ăsta între ei, uite ce tu! Și clapul ăsta între ei! O dat 3 flori pe 2 stii! Da, ce Mai fă o dată! M-a făcut așa? Hei! Ce-a v-am dat! O dat 3 flori pe 2 stii! Ce dau ce picioarele așa oare? Nu-i bai? O dat 3 flori pe 2 stii! Da, mă, omule, ce mai făcut iară?